de drag prin ciungă. Bunătate de ciungă. Nu știu de drag cum arată. Mai merge amestecat. Poate vine somnă și meciurești. Mi-e și ciungă. Mamă, era să mă fut de la viața mea cu o ciungă, de adevărat. Sărise ciunga pe pula mea. Îi văd ciunga. Ușură-i pot. Dar avem și noi un sistem de valori. Și eu zic, mamă, ce fată curajoasă. Am zis, nu, și era îndrăznat să fiu doar. Mă, ciunga era la fel ca și surma, n-avea bani. Și ce își dorea ciunga de la viața ei? A zis, bă, vreau un bărbat normal să-mi facă curățenie pe-n casă. Și îmi spun, ciunga, ești chiar teroristă. Nu poți tu la pula mea să-ți ciungii mea, să-ți o aia. Nu, vreau să-mi face curățenie pe-n casă. Eu am zis, ciunga, ia hai să zic o poezie. Aia ce? O poezie. Îți place poeziile? Ciunga nu-mi place poezie. Wow. Cred că e singura româncă care nu îi place poezie. Și atunci nu avea nimic în comun, nici măcar nu-ți place de ceea ce cred eu. Oricum i-am mulțumit la ciungă, vă bine că ai fost sincer. Aia ce pune mea să fac eu cu poezie, pot să-mi rebag în pizze, nu? La ciungă avea nefericire. Cum dacă e? O vă uita sor mea pe ciungă, că a bătut-o frate. Poate am mai babarit pe la, s-a mai încoțopenit pe aia. Dar nici țărmea nu putea să valte la ciungă, că a bătut-o frate și că nu prea era bătută frate. N-a bătut-o nici tata, nici mama. Cred că e bătută de soartă. Și mă doare poate albă. Păi nici pe Adriana n-am văzut-o. Pe principiu la bărbați, bă, dă-i la o femeie odată bătaie, de ce știe. Nu trebuie să te explici tu că te complici. Păi mai tăci, de control, ceva la față. Bă, eu n-am văzut. Păi nimeni. Nu mai vezi? Îi dau omor la fată. Eu vreau să-i dau omor la fată. Nu omor. Dă-i omor. De ce? Știe? Păi, bă, doarea știe. Sigur știe. Cum? Îi mai dai un omor așa de control.